Vă salutăm, dragi prieteni, de la București, unde am venit pentru a discuta cu un super columbofil, Stelian Dumitran, partener al tandemului Simeon Emil și Stelian Dumitran. Stelian, mulțumim că ne-ai primit în primul rând. Vă salut, bine ați venit. Ce mai faci? Ce fac porumbei ăștia frumoși pe care vedem în spatele nostru? Eu supraviețuiesc, să zic așa. Nu trec într-o perioadă bună, dar trebuie să ne revenim ca Doroftei din pumn și să mergem înainte. Porumbei bine, sănătoși, voioși. Cam puțin timp petrecut pe la ei pe aici, pentru că s-au schimbat prioritățile, vârsta. Da? În ciuda acestor lucruri, ești o prezență constantă pe podiumurile naționale. Așa este. Și ai și un sistem de zbor care îmi place mie foarte mult, jucând văduvie cu femele. Poate ne spui un pic niște detalii despre sistem, cum îl practici, ne dai și niște secrete. Nu cred că există secrete. Nu cred. Poate că există, dar nu cred eu în ele. Cred că există porumbei buni și foarte multă muncă la porumbei. Selecție. Despre sistem. Un sistem banal, așa, din punctul meu de vedere. Simplu, doar cu femelele. Pentru că am ajuns la concluzia că sunt mult mai muncitoare decât masculii. Asta în mod sigur, pot să confirm și eu. Când începi văduvia propriu-zisă? Undeva la a doua etapă, poate chiar la a treia etapă de viteză. Până atunci sunt pe natural. Da. Împerechez târziu, cresc obligat, forțat, trebuie să crească câte un pui. Țin neapărat la chestia asta. De ce crezi că e important? Nu cred, sunt sigur, cel puțin în crescătoria noastră. De-a lungul anilor am observat că se mai întâmpla să îmi sparg ouă la început, să nu crească, să nu se împerecheze sau așa. Primii porumbei pe care îi pierdeam, era că masculi, în trecut când jucam masculii, că femele. Acum, primii porumbei pe care îi pierdeam, erau care nu creșteau. Nu știu explicația, nu-mi dau seama care e explicația, pentru că aud fel și fel de variante. Sunt crescători care nu cresc, care doar îi lasă o serie, două serii, unii 3 serii de ouă. Mie nu mi-a ieșit. Da. Uite că am aflat un prim sfat sau un fel de secret al tău. Da. Nu mai e secret acum. Nu mai e secret. Între etape, duci la antrenamente sau Da. doar în jurul crescătoriei? Da. La început de sezon, primele 6, 7, 8 etape, cât jucăm vitezele, de obicei le dau drumul o singură dată pe zi, afară, și duc o dată, maxim de 2 ori în teren. Când se apropie demifondul dintre Sândune și fondul, atunci încep să dau drumul afară și seara. Chiar și 37, 38, 40 de grade dacă sunt, n-am niciun fel de problemă și nici ele n-au niciun fel de problemă. Am văzut că zboară câte 30-40 de minute seara, nu le văd pe aici. În momentul în care accelerez, până atunci, așa ca toată lumea. Am văzut în crescătorie că ții femelele, ai și volieră pe față, Da. ai și compartiment. Da. Cât stau în compartiment, cât stau pe volieră? În prima parte a sezonului, în prima parte de campionat, stau în mare parte pe role, Înăuntru. Cum se apropie de fondul și vreau să încep să le bag în formă și așa, încep să le scot 1, 2, 3 zile afară, efectiv afară, stau toată ziua în volie. Indiferent de vreme? Indiferent. Apropo de ținutul afară, indiferent de vreme.
indiferent de temperatură. Pe timp de iarnă toți porumbei stau numai în volier. Nu-i plouă. Având acoperiș. Asta e un mare secret. Numai afară. Nu există porumbel înăuntru. Da. Oricâte grade ar fi, nu contează. Eu nu țin absolut niciun Pura asta de oxigen, cum o numeau unii, cred că e foarte important. Din punctul meu de vedere, cea mai important peste iarnă. Așa am obișnuit, nu știu dacă fac bine, dacă nu fac bine, așa am obișnuit. Și e ok cu porumbei, nu am niciun fel de problemă la ei. Și avem un număr destul de consistent așa de porumbei. Cum zbori pui? Nu-i zbor. Nu-i zbor deloc? Nu. Îi Îi duci tu? antrenez particular. Undeva la 10, 12, poate chiar și 15 antrenamente. De obicei după 1 septembrie, când se limpezește cerul, nu columbodrome, campionatul s-a liniștit așa, să zic. Câte mă lasă vremea până pe la jumătatea lui octombrie. Și ca distanțe, progresiv de la 10 la 200, 220, 250 de km. Fac și individuale undeva pe la 60-70, pe la 100-120 iarăși individual. General așa nu pierd maxim 10-15% din pui. Ești unul dintre cei care utilizează în programul tău și anumite produse de la firma Chest Pharma. Așa este. Cum ți se par? Da, sincer, nu. Sunt foarte sincer. Tine cred că am mai vorbit așa și particular. Nu sunt fanul unei singure firme. Aleg, după ce le probez în mare parte așa pe toate, aleg câte 3-4 produse, poate chiar 5 produse de la diferite firme. De la voi, o să zic din punctul meu de vedere, de departe, cea mai mișto sare de baie. De departe. Eu am avut șoc. Eu ți-am și spus chestia asta, că eu am avut un șoc în momentul în care am făcut baie porumbeilor. La început, încă nici nu ieșise pe piață sarea. Am vorbit, mi-ai trimis de probă. Eu personal, a doua zi după ce am făcut baie la porumbei, am avut un șoc. Nu venea să mai dau, jur că nu venea să mai dau drumul la porumbei de mână. Așa, i-am simțit eu în momentul ăla. De departe, sarea de baie. Mai folosesc de la voi cu succes de 2 ori pe an, poate, de 3 ori pe an, Fly Power, în special pe la demifonduri. Îmi place să schimb, nu dau același produs la toate demifondurile. 2 etape, poate chiar 3. Folosesc Fly Power de la voi și Cum îl dai? Dacă... Joia și vinerea pe mâncare. Pentru cursa de duminică. Cu îmbarcare sâmbătă pentru duminică. Da. Așa îl folosesc. Nu știu dacă îl folosesc bine. Dacă nu îl folosesc bine, mie mi-a ieșit. Chiar am avut niște super etape. Păi în clasament vedem cel mai bine. Dacă... Pe la etape cu caniculă și așa, pe mine m-a ajutat foarte mult. Fly Power. Așa. Glucacestul mi se pare un produs foarte, foarte ok. Și îl folosesc cu drag. Și Yellow Drops. Astea le folosesc de la voi și eu sunt ok cu ele, să zic așa. Ești mulțumit. Da. Am folosit și Biotic, sunt trecut și sunt ok, doar că, așa cum ți-am zis, îmi place să folosesc 3-4 produse de la o firmă, 3-4 produse de la o firmă. Tratezi porumbeii și cu medicamente? Fără discuții. Da. N-aș vrea să-i tratez, dar nu am ce să fac. Logistica, transportul și ce avem noi în momentul ăsta în țară, mă rog, cel puțin în zona noastră, nu sunt chiar atât de ok din punctul meu de vedere și atunci automat intervin fel și fel de boli, lepre, ciume și mai știu eu ce pe acolo și trebuie să intervenim. Tricomonoză, respirație, nu avem ce să facem. Stelian, în finalul discuției noastre, care n-am vrut să fie foarte lungă, am vrut să o condensăm, să dăm informații utile celor care ne urmăresc. Un sfat pentru cei care, să zicem că încep columbofilia sau își doresc să ajungă la performanță. Un sfat simplu și clar. Ce crezi că ar trebui să facă ca să ajungă cât mai repede la performanța care
Ne-o dorim cu toții până la urmă. Eu ar trebui să vorbesc din punctul meu de vedere, dacă mâine... Sau aș așa, lua- e corect, da. Ca să fiu cel mai sincer, Da. să zic așa. Dacă mâine ar trebui să o iau de la 0 sau să mă apuc efectiv de porumbei. Cred că în primul rând ar trebui să mă hotărăsc ce vreau să joc. Viteză, demifond, fond, maraton. Să caut crescători din zona mea. Cine câștig? Ce vreau să joc? Demifond. Cine câștigă în zona mea demifond? Ion, Vasile și cu Popescu. De acolo ar trebui să merg să iau porumbe. În primul rând. În al doilea rând, Ion, Vasile și Popescu să fie foarte sinceri. Să-mi dea porumbei de calitate. Pentru că eu nu mă pricep. Și nu știu ce să aleg. Că în primul rând, nu. Vorbim de mână. Selecția, celebra selecție a tuturor timpurilor. Mână. Până ajungem să selectăm porumbei la mână, mâncăm multă mămăligă. Ar trebui să fie sinceri. Și când iei porumbei de calitate, trebuie să iei porumbei de la oameni de calitate, în primul rând. Cred că asta trebuie să urmărim. Sau cel puțin asta aș face eu. Bun sfatul. Îți mulțumesc că ne-ai primit, că ai împărtășit informațiile cu noi și sper că informațiile pe care le-am livrat cu ocazia acestui interviu să vă fie utile, să ne fie utile tuturor. Succes mai departe. Doamne, și să ne revedem cu bine. Sănătoși. Asta e important. Salutări tuturor! Sănătate.